Salutare, fraților, și bine v-am găsit la un episod de Brawl Stars cu un nou update. Așa, între timp, când de mult n-am mai filmat, am făcut 1, 2, 3, 4 Brawl Rank 25 și urmează și al 5-lea. Dar e mai greu. Dar din câte ați văzut voi, off camera, am cumpărat Brawl pe celălalt și am luat pe eu. Cam Brawl-ul care s-a lansat acum, Raffle, sau cum îl cheamă, nu știu, Conolel Raffle, așa zic, Raffle. Așa, și skin-ul ăsta pe Daryl. Adică skin-ul ăla pe Daryl, nu știu dacă va fi pe shop. Dacă știți, voi spuneți. Așa, și hai să dăm un try și noi cu acest Brawler. Să vedem, se merită slanul. Eu, de câte știu, eu zic că se merită. Trage gen așa. Poți să faci spoc, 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 spoc. Și faci așa. Dar că eu acum m-am prins ce face ultimata lui. Să zicem că îi dai așa, da? Ăsta îți dă mai multă. El dădea 1000, acum dă 1200. Ce nu-mi place la el e că durează prea mult să dea ăla. Ăsta cât dă pe ăla? De 600. Dacă îmi dă pe amândouă, dă mai mult. What? Ia să vedem. Da, eu nu știu când se termină asta, gen. Spoc. Bă, Brawlerul e bun, ce să zic. Dar doar că n-am apucat eu să filmez. Destul de gen, în sensul că destul de mult. Pentru că n-am apucat să filmez dimineața. Pentru că, na, timpul, liniștea, nu prea se aplică la mine. Și de asta. Dar revenim acum în forță cu update. Hai să începem să facem niște quest-uri. Să facem quest-ul ăsta cu Tegen. Bai cu bull. O să au și Brawl pe ăsta, doar că îl iau când îl termin ca să deschidem box-uri. O să fie un unboxing foarte mare și pe TikTok. Ok. Am jucat și un match off camera. Și mi-a dat și mie o echipă foarte bună. Deci e atât de bună echipa aia. Mi-a dat Dynamite, Barley și eu. Dar eram cu gen cu Sprout. O echipă care mi doream de când m-am născut. E bun. Nu, e cea mai handicapată echipă. Cum să spui ce, mă? Lui a picat numai atunci. Era Bă, nu era primul. Oricum vară de la Battle Long. Era o Jessie ceva și What the fuck? Cum o dau gol pe lângă mine, brodere? Nu mă gol. Urâtul. Urâta, bă, da, bă. Mă rog, te rog, intru cu mingea în poartă. Mamă, dacă nu dea murem. De crede că mă play-lește pe mine. Am mutat mingea. Nu fi, bă, nu. Să facă, măi, versus 3 oameni, mă. Ori ești facă decât ce să zic. Deci asta, la cum dă ea, trebuie închisă poarta. Nu am ce să facă că poarta e închisă. Și fac poc. Nu, bă, echipă bună, mă, ce să zic. Oricum, ce echipa am eu, că numai că știu, mi-a dat Rugo Mortis de 2 ori. De 2 ori la rândul meu echipa adversară. Asta nu-mi place mie. De 2 ori la... uite skin-ul ăsta cu Daryl. Eu am alt skin. Așa. Dă, bă, pase, bă! Ești... Nu! Era să intri. Posibil am pe planetă. Deci că ghinion am. Deci am un ghinion. Dar cum intri? Cum n-are cum, mă? Eu dau gol pe lângă mine, gen Jackie de data trecută. Dau gol pe lângă mine. Dar eu pe ăștia nu dau. Că n-am jucat, zice nu. Ce?
nu. Toc. Țacă. Mă, și Frank-ul nostru a jucat ca... Aștept, a jucat pe number 1. E al treilea mort, e al treilea Frank care face aceeași chestie. Mamă! Ok, ne-a dat gol. Vreau să spunem că l-am prins. Haide, bro! Echipă bună, mă, echipă de Blackstein. Să le zic, mă. Numai echipă de tanci. Dar nu mi-a și o tank? E nu. Dar numai echipă de tanci. Te rog să spun. Uleu și Valeriu. O echipă de tanci să aibă. Dar eu n-am echipă de tanci. Eu am Bibi, mă, eu am Frank. Da, am dead. Ce pot să fac? Mai bine mi-au bol, mai bine joc bol. Puii mei. Trebuie să vă arăt ce echipă. Unde e mă echipă? Uite ce echipă am avut eu. Asta și asta. Toate că adversarul a avut trofei mai mari. Trofei mai mari, trofei mai mici. Le-i bol. Ia. Când îmi iau eu tank, nu-și mai iau ăștia. Dar Mr. P ăla mă distruge. Că băi urâți ăștia. Mamă, frate, brother, da-mi pini, mă, nu face nimic. Dacă nu joci la Brawl Ball sau la duo comp, bun, nu e meci. Nu e meci, zi tu ce vrei tu, dar nu e meci, nu e meci. Brother, dă pase, prostule. Ăla-i, mă, era să mor. Lol. Știu și eu ce stă întăreț. Dă-i pocul de ăla, bun. Ce să facă, mă, ăsta, băi? Mă, bă, dar nu dădea, mă, 2500? Gen pe HP. Și la nerf. Normal că și nerf. Că na, că și toată lumea își ia nerf, mă. Că am jucat-o și eu. Mă, nu deștept, ești nebun la cap. Și la nerf și col, și la nerf. Dar Edgar nu. Lui Edgar nu i-a dat nerf și trebuie să-i dea. Mi-a luat țecă. Da, nu înțeleg, ok, brawler, dacă era brawler care câștiga din boxuri, da, era, ziceam și eu mai altă treabă, alte chestii, da. Dar nu îl dai free și e atât de OP, că gen asta a făcut-o ca să crească audiență. Oricum, a crescut audiență foarte multă. Nu în sensul descărcări, în sensul că și-a făcut lumea alt cont de brawl. Oh my god. Eu trebuie să am ultimată, nu? Că nu se dă. Hai cu ulti, să le dau ulti. Normal că n-am ulti. Oricum ăla nu poate să dea gol. Nu, măcar nu dă gol. Doamne. Cum mă bag eu aici? Pocolaina. Fii atent, dăm viață, dăm HP. Așa, bravo. Că deja mă ocup eu, că n-am ce să fac ăștia. Ăla-i, mă! Easy și o trompui. Da, mă, urților, play again. Poco vreau să dec, Poco e bun. Poco e prost acum, nu mai e bun, e Poco prost. Mamă, stai să vezi cine face bea aia. Eu mă mir cum de jocul nu a pus să schimbe numele. Hai, mă, să văd dacă stai să... Șpoc. Ok, a fost cam easy, n-a fost foarte greu. Am trecut easy de ei, hai să vedem. Ultima friend. Dă-i-mă. Ăla-i, tată. Lași și 2 minute, bă, ești nebun. Încă 15 game. Hai că terminăm și quest-ul ăsta. Hai că ne facem un win.
faceți niște player genuri acolo să fie. Nu contează dacă pierdem. De asta nu. M-a nevoie. Trebuie. Bucăți-ne. Oh, bine că am fugit, că muream de acolo, dacă nu stăteam ales. Întrebare. Haide, bă, la luptă. Haide, bă, dă-și-mi o fase. Deștept, ești pro player-ul planetei, mă. E bun la cap. Cât de pro player ești tu, nimeni nu e. Brother, dai gol sau sal? Dacă dai. Easy freezy. Nu credeam că dau gol. A fost asta. Mamă, frate, cât ghinion, brother, au ăștia. Stai că dau exit. Să vedem, noi ce avem aici? La reward 50 de bănuți. Ce să fac, mă, cu 50 de bănuți? Bă, da, chiar am nevoie de bănuți. Putem să facem un upgrade. Ceva super miel? Nu i-aș un Star Power pe să nici nu l-upgradez de atât și o să le upgradez ultimul. Bă, Star Power de la GS Initial nu e așa OP. De la ăsta, doar că... Mi trebuie să jucăm cu Bull, hai că mai jucăm cu Bull, că e bun. După aia nu mai avem quest-uri. Gen la 250, 100, da, o să ajungem până la un big boss ăsta. După aia nu mai avem quest-uri. Oricum, am băgat quest-uri acolo ca lumea. Dar nu mai dă peste 2 zile nici quest. Deci au event, 4 zile. Ce mă sună asta? Că de ce nu? Ok, hai să-i dăm cu play-again-urile pe sol. Sau 2. Că joc 2, aș juca sincer Bea, doar că nu vreau să o scad. Sau să joc Bea. Să joc Bea, fratele meu. Dar gen dacă... Și de să duci... Nu mă scad, trebuie să scad la 25 gen. Trebuie să-i dau blow pe ăsta, că mă enervează, nu mai pot. Că aia jucăm Mortis, că e bun de fugit. Asta mă disperă în continuu. Când filme, așa face el mereu. O Piper, pe care are Star Power. Nu joc. Dacă este filmare, nu joc. Spoc. Nu aș duce pe Bea. Spoc. Țeacă. Stai să vezi și face asta. Spoc. Dar ce să-i fac, mă, că nu ăștia trag toți? Toți trag. Iată, ce faci? Am furioasă. Brother, frate, am Piper în echipă. De ce să-mi fac? Ești nervoasă? Și ai făcut și tu și tot ai murit. Așa schimbă la pe Daryl. Lol. Dacă mai veți asemenea clipuri de Brawl Stars, nu uitați să dăm like. Pac, țac. Pac. Bă, dar vine după mine, bă, mă rupe, bă, pe picioare, mă. Nu vede că îi dau reject peste tot. Ăsta în continuu. Oare, simple, man. Un skin care cred că se va face și el less change. Trebuie să-l cumpărăm după un an. Ai, brother, brother. Dacă mă bag la 2, mă bate toată lumea. Nu vede că îi dau reject în continuu. El tot mă spamează cu
Nu știu ce chestii. Pleacă-mă de aici că le iau eu. Că la cum ne omoară ăștia că-s disperați, trag peste tot. Mai ca să te omoare. Nu mă ajunge. Bă, da, fuge în continuu, nici nu mă lasă. Fugi, numai asta e în cap la el. Cum fug oare? Asta e. Dar să se bată, vin doar. Uite-l care e puțină viața, hai să merg să-l omor. Dar reușit să mă omor. Dar la mine e invers, mă duc să-l omor. Mă omoară pe mine. Vino, mă, friend. Nu mai vin. Nu, frate, nu. Ăla-i, tată. Dacă nu fugi, ai dat. Oricum fug eu. Și cred că vine moarte pe partea din față. Dar n-are ce să fac. Bă, nu vine. Vedeți, bă. Aoleu, și pe Liliu, cum fug eu. Să fac toate hiturile, măcar dacă moare el, să nu mor nicio. Hai să stăm aici. Că altceva n-am ce să facă. Îți mor pe ăla. Cât de lung e episodul? 16 minute. Ia, boi. Băi, urâtule, de ce murim? Bă, mai are rost. Mai are vreun rost. Păi pe power cube-uri, ce să le fac? Bine, poate pe el. Bă, da, hai, mai dau și un play again și aia a fost. Mă frendă. Te-ai trezit? Și cum mai? Ceacă. Aha, mă, bate-l pe ăsta, că este deștept. El pe ăla. Nu pe mine, omoară pe ăla, că nu mă deșteptul. Nu, bă, ce faci, mă? Brodere, bă, tu stai, bă, ăsta nu-i bun de nimic și-l bate. Și vine și Leon acum. De ce am făcut, mă, să vină? Asta e prost. Stai să vezi cum murim noi. Stai, dar să vezi. Oricum mă bag pe că altceva n-am. Nu, mai bine fug. Run! Ce run? Asta stă în buș, nu am nicio treabă. Vezi că Edgarul ăla are ulti aproape. Asta e deșteptul deștepților, mă. Asta e deștept, mă, că... Deci cel mai deștept om de pe planeta Pământ. Oricum... Fug de bag. Ce să fug, mă, că am Dynamite în echipă lui ăsta de Ion și... Ai, am Dynamite, bine că am terminat quest-ul. Că nu mai pot. 350, ok. Deschidem, poate are noroc. Că avem noroc cu 83 de bănuți. Cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Manu. Dacă v-a plăcut, nu uitați să puneți un like, un comentariu. Da, ce vă las. Un update nou plăcut. Eu am fost Manu. Pa, pa!